văd că ora e corectă, linkul de intrat pe Zoom e și el care trebuie, pașii sunt în ordinea corectă și ei, mă înțeleg de ce. Da, ăștia suntem toți? De asta ne întrebam și noi. Da, așa pare. Nu înțeleg de ce, dar Opa! uite. Bună! Bună! Ah, ce de lume. Bună ziua, eu sunt Ghiță Rareș din cadrul Asociației Floare de Colț de la Colegiul Național Mihai Viteazu. Mamă, ce prezentare oficială! Bună, eu sunt Alexia și fac parte din aceeași asociație. Și eu sunt Marta, dar vrem să vă cunoaștem pe voi. Salut, eu sunt Otilia, mulțumesc pentru tablete, îmi place foarte mult. Hello, mă auziți? Te auzim, dar punește și camera. Da, acum? Perfect. Sunt Maria, e prima dată când intru pe Zoom și îmi place foarte mult. Mulțumesc pentru tabletă. Mulțumesc prietenei de la Mihai Viteazu, e super tableta. Mulțumesc! Ne bucurăm că vă plac și că vă sunt de folos. Mulțumesc mult, dragilor! Sunteți extraordinari! Și noi vă mulțumim, doamna directoare. Haideți să vă fac un scurt tutorial cu Zoom-ul. Aoleu, lasă tutorialele, e sâmbătă, se prind și singur. Vă arăt o schemă cu mingea! Ia să vedem. Ea este Indy și vă spune tuturor bună. Oh, ce drăguț!